Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou video pe canalul meu de YouTube. Am avut o pauză destul de mare și n-am mai postat nimic, doar short-uri pe unde am mai fost. Și astăzi am ieșit la o partidă să vedem, poate prindem un clean, biban, ceva. Ceva trebuie să se arate la poză. Sunt împreună cu prietenul meu Cristi. E aici pregătit. Și să sperăm că vedem ceva pește la poză. Hai, revin cu capturile. Să vedem ce prinde. M-au văzut și-au fugit. Să vedem ce le place. Dar la doamna știu că i-a plăcut roșu poartă. Tu ce ai, gol? Spine. Gata. Uite bă, clenuț, a? Nu măi, biban. Biban? Ai privat? Da. Oh, frușel. Câte? Că dacă e cât mai ai 17. Cam 17, da. Că am măsurat palma. Băga mea spune, ca să știu. Uite că este, a? Bun, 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 este pește, bun. Asta e. Are banca pește, are. Ăsta o atacat decisiv, a? Da. Pe o rotativă de la Maps a intrat mititelul. Al doilea. Ah! Al doilea. O scăpat, cred că. Da, o scăpat. Curul ăla. Da. Curul ăla, bombac. Bombac. Ia uite. Da? Alt. Ce face spinnerul ăla? Ce tare? Grădinița. Îmi place de ăsta, e? Da. Hai să vedem, le face și... Grădinița. Am descoperit un loc de bibănei aici. Ia uite. Ia uite. Din prima ai luat. Din prim. Ți-am zis? Uite. Da. Hai. Dă să țin bătul, nu că... Oh, bine că ieșit. Bine cu Gata, hai să plecăm. Hai să plecăm de aici. Unde-i tu? Unde-i tu? Să mă pre... Ha? Ai văzut la mare aici? Da. Dă-i. Wow. Și fii atent ce se întâmplă. Dar vezi că și aici e unul mare. Hai, dă-i suport aici, să vezi. Auzi,
Fii atent aici. Sub pot, frate, bă, aici am dat sub pot, au venit niște bucăți, wow! Dar schimb culoarea, că nu le place culoarea asta, mă. Mamă, o trecut ăla cu duba, cu câinele, am crezut că bea câinele gana. Aici, i-am văzut cu prea niciodată. Vine sub pot și se bage înapoi acolo. Se duce în socărit. Te-ai băgat? Ai prins? Nu. Unde? A? Ai ieșit de la după tine. Unde sub pod zici tu? Ce faci? Uite aici. Te pui aici la asta și am văzut că veni de la Uite, uite acolo. Uite, am adunat o grădiniță după mine. Da. Da. Și prindem și ultimul bibanel. Și cam asta a fost probabil partida noastră pe astăzi. O, săracul, uite ce-o mușcau. Da. Hai, enervează-te un pic. Și te-ai dus.